Casa bântuită din Izbuceni. În 2021, un bărbat din Slatina a cumpărat o casă veche din Izbuceni, județul Olt, moștenire ieftină la marginea satului. Voia să o renoveze și să o locuiască singur. După 2 nopți, i-a scris sororii lui: "Se aud sunete din pod, ca și cum cineva calcă încet." A 3-a zi a găsit geamul crăpat și cu 5 urme de degete murdare. Ușile erau încuiate, niciun semn de intrare. A 4-a zi a plecat, n-a spus nimic, a lăsat cheia pe masă și n-a mai călcat vreodată acolo. Dar cel mai ciudat a fost ce au găsit după el. Pe peretele din dormitor, o cruce atârnată de cui. Se întorsese singură, cu capul în jos. Dar localnicii șoptesc altceva. Se spune că în timpul războiului pe acel teren au fost îngropați câțiva soldați. Unii spun că, seara, dacă treci pe lângă acea casă, poți vedea siluete neclare privind prin geam. Nu mișcă, doar te privesc. Izbuceni Olt. Casa există, încă e acolo. Follow pentru mai multe povești.